Ins am către tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetușat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca sărbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața ta de la mine ca să nu mă aseamă în celor ce coboară în mormânt. Fă sau dimineața mi la atac la tine. Lift până la Vama Veche. Păstrează marea cu tine oriunde te afla. Intră pe radiovacanța.ro sau descarcă gratuit din magazinul Google Play aplicația pentru Android Radio Vacanța. Clasic, modern și contemporan. Pe scena sălii radio vin dirijori de calibru ca Miguel Hart Bedoya, Cristian Măcelaru, Cornelius Meister, Leo Hussein, Barry Wordsworth și Cristian Iarvi, director de onoare al festivalului. RFI. Vous dansez, mademoiselle? Sacré français. DGFM este ora 17, știrile orei. Fostul președinte al Consiliului Județean Constanța, Nicușor Constantinescu, a fost condamnat la 15 ani de închisoare. În acest caz, reporterul Adrian Ature amintește că de igienă. Ieri doi medici și pacientul pe care îl operau au fost electrocutați în timpul intervenției chirurgicale. 14 dintre cei mai căutați infractori ai Europei au fost depistați și arestați cu ajutorul unei platforme online lansate în urmă cu 6 luni. Autoritățile din țările europene și serviciul Europol au publicat de la începutul acestui an pe un site dedicat date și fotografii ale urmăriților, iar în prezent figurează acolo 28 de persoane, dintre care 3 cetățeni căutați de poliția română. Solicitarea ajutorului din partea publicului s-a dovedit a fi un instrument important în capturarea celor care se sustrăgeau de la executarea mandatelor. În cele mai multe cazuri, arestările au fost posibile datorită datelor primite de autorități. Lobby făcut de către Bogdan Olteanu pentru unirea lui Liviu Mihaiu, acest lucru s-a întâmplat, iar anunțul oficial a fost făcut chiar de influență. Olteanu e suspectat că ar fi primit 1 milion de... Județean Constanța, Nicușor Constantinescu a fost condamnat astăzi de magistratul Curții de poate fi atacată cu recurs. Este al 3-lea dosar în care fostul președinte al Forului Județean în contact